Salutare, dragilor! Am zis că vă prezint și varianta de pompă stil homemade, ca să zic așa, nu pompa, ci filtru, mă scuzați. Deci asta este pompa clasică cu filtru de hârtie, care el nu se mai află înăuntru aici. Deci filtrul de hârtie îl scoatem, că ne încurcă mai mult. După cum vedeți, după ce trece apa prin pompă, vine în partea asta și urcă până sus aici pe un furtun, unde avem această minunată improvizație. Da? Deci ce avem aici? Un bidon, un capac, un furtun. Bidonul a îngăurit bormașina, am făcut niște găuri, scurge ca la duș. Înăuntru se află vatelină, o găsiți în îmbrăcăminte, în pături, în perne, ca un câlț, așa este. Adi a făcut aici din niște filtre de hotă, le-a decupat frumos pe rotund și a ieșit o splendoare. Și din apa aceea maro, iată cum s-a transformat în apa curată pe care ne dorim cu toții și clară. De reținut, în prima fază, în primele zile, se desface zilnic acest capac, se scot filtrele dinăuntru și se spală cu furtunul, ca ele să fie curate, se pun înapoi, se dă drumul și funcționează pe sistemul acesta, care le vedeți aici. Furtunul clasic de retur în pompă este obturat, este ridicat în sus pentru a nu pierde apa din piscină. Asta este varianta. Avem un ceas care se montează în priză, nu am cum să vi-l arăt acum, de unul acela clasic care are pe el niște pini pe care îi împingi și astfel setezi ora la care să plece. Să meargă o oră, să stea două, să mai meargă o oră, să stea două. Un programator, practic. Ca să nu muncim noi tot timpul. Mai ales dacă nu suntem acasă, să poată să funcționeze și în lipsa noastră. Deci aceasta este improvizația, ca să zic. Funcționează foarte bine, nu e invenția mea, este o invenție găsită pe internet, tot pe YouTube văzută. Am postat-o aici, să o știți și dumneavoastră. Sper să reușiți așa. Numai așa puteți pe varianta aceasta de pompă cu cartuși. Altfel nu avem nicio șansă. Până data viitoare, să auzim de bine.